Bine, v-am regăsit la un nou vlog total atipic, dar deci nu știu, îmi simt că mi iese entuziasmul prin toți porii și prin piept și așa, pentru că nu-mi imaginam că o să se întâmple chestia asta atât de repede. Cred că v-ați dat seama deja din titlu despre ce este vorba. Sunt în mașină, mă duc să fac niște cumpărături și apoi mergem să luăm noul membru al familiei, și anume un pui de Golden Retriever. Toată nebunia asta, toată aventura asta a fost ca un fel de roller coaster și o să aflați mai multe detalii din daily vlog-uri care va apărea miercuri. Nu vreți să știți, a fost așa, în fine, nu o să mai intru în detalii, pentru că acest vlog îl filmez și pentru voi, dar și pentru mine, ca să-mi aduc aminte peste ani tot ce s-a întâmplat în această zi minunată de joi, 24 august, când iată că ne mărim familia cu un prieten. Avem relativ experiență așa cu câinii, vă introduc puțin în poveste. Când eram mic am avut un cocker spaniol pe nume Nana, apoi un Westie și apoi un Chihuahua. Din păcate niciunul dintre ei nu mai este printre noi, și niciunul din ei nu mai este printre noi, nu știu ce mi-a ieșit. Vă rog să mă înțelegeți că entuziasmul e la cote maxime și nu știu exact ce spun și ce vorbesc. Din experiența noastră, câinii de talie mică, sau cel puțin acest chihuahua al nostru, care era, să zicem, un pic defect, nu prea suporta copiii. Și atunci, după ce l-am pierdut pe Yoki, ca așa îl chema, Luca era relativ micuț, am zis să mai așteptăm, dar un Golden Retriever este visul meu de ani de zile. Doar că vă dați seama, poate dacă era după mine, l-aș fi luat de ceva timp, dar suntem o familie și trebuie să ne punem de acord în momentul în care luăm un câine, pentru că vreau ca toată lumea să înțeleagă, mai ales dacă sunt persoane care au venit aici să vadă acest video pentru că își doresc un animăluț. Vreau să vă gândiți foarte bine, să vă consultați cu membrii familiei și să vă asigurați că sunteți toți de acord. Eu am avut ceva treabă în sensul acesta, am făcut multe ore de convingere, pentru că soțul meu cel puțin a suferit destul de mult atunci când am pierdut ultimul câine și el a zis de atunci că nu mai vrea. Și în plus era și problema că eram mai mult plecat, să zic. Doar că în ultima perioadă viața noastră s-a schimbat și depindem de Luca și stăm mult mai mult timp acasă în București, pentru că Luca trebuie să ajungă la antrenamente. Plecăm destul de rar, după cum ați observat, bănuiesc. Și când va fi cazul să plecăm, spre exemplu în decembrie, o să-l lăsăm la o pensiune canină, nu vreau să deranjez pe nimeni, adică ne-am luat o responsabilitate. Asta reprezintă un animăluț, pe lângă toate momentele de iubire și de drăgălășenie și așa, reprezintă o responsabilitate. Și asta voiam să zic. Gândiți-vă bine înainte să luați un animăluț, pentru că nu este un obiect de genul pe care îl duci, îl iei, de fapt, nu-ți vezi că nu-ți convine și apoi îl duci retur sau îl abandonezi sau nu știu, chestii de genul acesta. Ok, acum, sunt în drum către un pet shop. Am studiat un pic aseară, nu prea mai sunt la curent cu chestiile astea, dacă aveți voi recomandări, chiar vă rog să mi le lăsați în comentarii, dar am făcut așa un research aseară și un pet shop bun ar fi Animax. Există unul în complexul acela comercial unde mai merg eu de obicei, la DN1 Value Center, așa că mă îndrept într-acolo și o să fac o grămadă de cumpărături, pentru că nu mai avem nimic. În momentul în care am pierdut ultimul câine, am dat tot, pentru că ne trezeai amintiri și nu, na. Au avut alte nevoi, alte persoane nevoie de lucrurile acelea, așa că mă duc. Și vreau să-mi spuneți neapărat, dar neapărat, în comentarii, dacă vreți să vedeți un haul cu produse de care aveți nevoie în momentul în care vă aduceți un puiuț de animăluț, de câine în cazul nostru, acasă, pentru că nu vreți să știți câte videoclipuri am urmărit aseară și m-am informat să fiu sigură că am tot ceea ce-mi trebuie și cred că ar fi de ajutor. Sincer, am căutat în engleză, nu știu dacă în română există sau mai făcut altcineva, dar oricum ar fi, poate mai multe idei v-ar fi de ajutor. Apoi, după ce iau toate chestiile astea, o să mă pun la drum și o să mergem să-l luăm. Nu v-am spus cum îl cheamă, măi? Îl cheamă Gas. De fapt, Augustus sau... Nu mai știu cum i-a zis Luca. Augustus, cred că așa i-a zis. Dar o să-i spunem Gas, pentru că ne trebuie un nume scurt și simplu de reținut. Luca a venit cu ideea și l-am întrebat
cum de ales numele acesta și mi-a zis că este un personaj din Charlie și fabrica de ciocolată, nu știu, dar când mi-a spus de Gus, eu m-am gândit la acel șoricel grăsuț din cenușăreasa. Așa că da, o să-l cheme Gus. Abia l-așteptăm. Sunt, doamne, sunt, nu știu, sunt conștientă că o să mi se schimbe programul, practic o să mai am încă un copil. Sunt foarte curioasă de cum va decurge prima noapte. Asta o cred că o să vă spun în daily, pentru că mâine trebuie să postez acest clip și trebuie să-l și editez, și mai ales cu un nou membru în familie care are nevoie de toată atenția mea. Vă ziceam că trebuie să mă duc să-l iau și o să dureze ceva până acolo. O să fac cam o oră și jumătate, dar în principiu, momentan, ne ocupăm de cumpărături și rămâne să ne auzim mai târziu. Acesta este pet shop-ul de care vă spuneam și hai! Hai să facem cumpărăturile, doamne, ce încântare, zici că-mi iau cine știe ce bijuterii sau haine. O, doamne, ce fluturi în stomac am. Am ajuns, am făcut și toate cumpărăturile, o să vedeți un clip separat, că deja am filmat holul. Am ajuns, mă duc să-mi complic viața de acum înainte. Mă duc să-mi iau puiuțul. Doamne, ce emoție am, abia aștept. Ne auzim mai încolo. Oare reușiți să-l vedeți pe Gus? A, e supărat? Nu-ți place în cușcă? Da, ideea este că l-am luat, l-am în mașină, pornim spre casă și abia aștept întâlnirea între el și Luca. Hei! Da! E atât de frumos, doamne, abia aștept să vi-l arăt. Și domnul Gus a ajuns acasă. Aceasta este minunăția noastră. Cum e, mami? Frumos. Stați că el are o problemă momentan, se pare. Cu ce? Cu pantofii. Cu pantofii, da. A fost o întreagă aventură, o să vă povestesc după ce mă mai eliberez un pic. A făcut caca în cușcă. A făcut caca în cușcă, da. Și a trebuit să-i fac baie imediat cum am ajuns acasă. Tu, frumosule. Dar nu ne supărăm, că accidente se mai întâmplă. Nu-i așa? Da, și a făcut căiță. Și am făcut baie cum am ajuns acasă. Fugi! Gus, du-te! Gus? Du-te tu, adu-i jucăria. Uite, jucăria! Go! Slam dunk. Pardon. Ping-pong. Bravo! Frumos! Este un exemplar foarte, foarte frumos. Nu, mami? Da. Ești pierdut? Nu știi ce să faci? Să-i arunc jucăria, ba să-l mângâi. Trebuie să mă și îmbrac. Da. Nu știu unde mă aruncă. Păi arată-i. Gus! Gus! Gus, Gus! Gus, Gus! Vrea să sară. Nu, că mi-a gata canapeaua. E bine, am început cu dreptul. Băi, am început cu dreptul, băi. Băi. Poți să mă așez pe el? Nu. Au. Nu. Nu. Ce se face, mami? Se joacă. Te mușcă? Joacă, da, nu joacă. Nu. Nu. Adu-i jucăria mai bine. Hai, aleargă-l, că trebuie să facă mișcare multă. Așa, jucați-vă fotbal. E drăguț? Da. Gus, hai. Gus, uite ce am. Și-a găsit plușul favorit. Bravo. Bravo, mă, frumosule, mă. Și-a găsit plușul favorit. Ești foarte frumos, știai? Și-a găsit plușul favorit? Da. Șming. Ignorați fața pe care o am, doar că am senzația că am consumat atât de multă energie fără să fac fizic foarte multe. Doar că a fost așa un carusel de emoții, de nebunii. Hai să o luăm cu începutul. Ultima oară cred că ne-am văzut la față atunci când am ajuns să iau cățelul. L-am luat, mi-a explicat doamna ce am de făcut, plus că o să mai îmi trimită niște informații pe e-mail. Ne-a dat și mâncare, ne-a dat și o jucărie și o păturică, a fost foarte, foarte drăguță.
am plecat de acolo, ați văzut că era în cușcă, a plâns cred că 5 minute, ceva de genul. În timpul ăsta eu am stat așa de vorbă cu el și îi spuneam sunt aici, tot încercam să-i spun pe nume și cred că ați văzut și în imaginile de mai devreme, pentru că vreau să-l încep, să încep să-l obișnuiesc cu numele lui. V-a zis Luca că a făcut o surpriză în cușcă și pusesem în acea cușcă și salteaua pe care o luasem pentru patul lui. Numai bine că am adus-o acasă franjuri, am reușit să mă descotorosesc de ce era pe ea și am băgat-o la spălat. Dar bineînțeles că, na, stând acolo în cușcă, s-a murdărit pe blăniță. Și primul lucru pe care l-am făcut în casă, îi l-am arătat lui Luca, zic, sus la baie, imediat. Noroc că îi luasem șampon mai devreme, v-am zis, o să vedeți în clipul de luni tot ce am cumpărat pentru el și așa că i-am făcut o baie. Vrând nevrând, i-am făcut o baie, bine meritată, zic eu, pentru că el oricum mirosea foarte, foarte frumos, dar am vrut așa să-i schimb, a stat și lângă alți câini și am vrut să-i schimb mirosul. Și i-am făcut o baie și a stat atât de cuminte. Îmi pare rău că n-am filmat, dar nu știam ce se întâmplă și eram oricum acolo setată pe faptul că trebuia să-l curăț, dar atât de cuminte a stat, Doamne. Am mai văzut și eu pe YouTube diversi câini care mai sar sau, mă rog, sunt speriați de apă și așa, dar nu, l-am pus în cadă, s-a așezat pe burtă și a stat efectiv să-i fac baie și eram what? După care i-am luat un prosop, i-am făcut un prosop al lui și l-am uscat așa cu prosopul și imediat și-a revenit blănița. Cred că din cunoștințele mele, așa foarte puține, de proaspăt părinte de Golden Retriever, că ar trebui să li se usuce blana cu un fân. Dar am uscat-o cu prosopul și a fost ok. Diseară o să-l și perii, o să mă duc afară. Nu are voie momentan să iasă afară, mai trebuie să stea 10 zile în casă, așa că trebuie să ne descurcăm cu făcutul la oliță. Să înțeleagă. După ce am coborât de la baie, i-am pus o aleză din aceea pe jos și mi-am dat seama că urmează să facă pipi. Le cunosc cumva așa, mișcările pre-accidente. Și l-am pus exact pe aleză, dar în ultimul moment a scăpat un pic și pe lângă, dar și pe aleză. I-am dat un trit mic. După care am avut și două accidente în casă, deja. Dar nu e ca și cum ar fi vreo surpriză, ne așteptam. Pe covor, în principiu. Dar unul este mic, deja l-am băgat și pe el la spălat și dincolo am spălat și, păi, nu știu ce am făcut, că știu că de la magazin luasem sau pusesem în coș o soluție specială pentru îndepărtarea mirosului. Adică pui soluția aia, o spreieze acolo după ce face și teoretic nu se mai întoarce acolo pentru că nu mai miroase. Dar nu știu ce am făcut cu ea. Ori n-am cumpărat-o, ori am cumpărat-o și am uitat să o pun înapoi în coș, habar nu am. V-am zis numai, adică nu v-am zis, dar o să auziți că nici nu mai găsesc bonul. Dar aia e, oricum o să mă duc să iau alta eventual. Sau să mă duc să întreb dacă a rămas pe acolo. Dar da, o să avem de lucru în situația asta, să-l obișnuim să facă pe aleză. Acum, de exemplu, este în baie pentru că l-am văzut ca obosit, a jucat foarte mult Luca cu el. Ceea ce e bine, asta trebuie să facă, multă mișcare. Și acum este în baie, i-am și închis ușa pentru că încă nu vreau să iau, știți, gărdulețele alea pentru protecție, pentru copii în general sunt. Vreau să iau să-i pun acolo ca totuși să vadă afară. Momentan are ușa închisă, a plâns tot așa vreo 2-3 minute după care s-a liniștit. I-am lăsat lumina aprinsă, cred că am mai zis asta odată, îmi pare rău. Am băgat adineori capul pe ușă la el și s-a ridicat așa un pic, deci cred că dormea. Dar după cum puteți observa și auzi, e liniște. Și asta mă bucură. Acum vedem la noapte. La noapte s-ar putea, e posibil, că știu că mi s-a mai întâmplat chestia asta, să fie o noapte destul de agitată, cu foarte puțin somn, pentru că mai plâng, dar o să încerc să o obosesc cât de mult se poate înainte de somnul de noapte. Acum vom vedea. Dar v-am zis, mă așteptam, numai că mă simt destul de obosită deja, dar o să facem față. Așa că o să închid acest videoclip aici. L-ați văzut pe Gas, sau Gas, cum se mai spune. L-am adus acasă, Luca este foarte încântat și în daily, în următorul daily, cel de miercuri, o să vedeți, o să vă mai pun eu la curent cu diverse, dar momentan trebuie să-l închid pe acesta aici, pentru că acesta a fost scopul, să-l vedeți, să-l aducem acasă și, na, prima interacțiune așa cu Luca și cum se comportă și cum se joacă. Este atât de blând și atât de bun. Pare un câine bun. Acum rămâne de văzut. Așa că mai multe detalii și
o să vă dau așa un feedback despre ceea ce urmează să se întâmple în prima noapte în daily vlogul următor. Mulțumesc din suflet pentru atenție și abia aștept să ne revedem și data viitoare cu un alt videoclip de la 2:30. Bine ai venit, Gas, în familia noastră! Pupici!